Doamne ajută! Tot mai mult auzim despre acest fenomen al singurătății. O singurătate tratată în majoritatea cazurilor ca o bubă, ca o rană sufletească, care aduce foarte mult daună oamenilor. Și totuși, dacă ar fi să facem puțin o comparație între viața monahală și singurătate, tocmai găsim că călugărul se retrage în singurătatea relației cu Dumnezeu. Acum am putea spune, nu toți putem fi călugări. Așa este. Dar cu toții putem avea această intimitate cu Dumnezeu. Cu toții putem să apăsăm mai adânc această pedală a întâlnirii noastre cu Dumnezeu. De ce? Pentru că atunci când o vom face, o să înțelegem că singurătatea poate deveni și un prieten, pentru că acest vid care nu este creat decât de patim, de o viață trăită haotic, de o viață de buzun, de relații nefolositoare, acest vid este acoperit de Dumnezeu, care de fapt trebuia să fie din start primul care să ne ocupe sufletele. Și tocmai în momentul în care golul sufletului nostru este acoperit de Dumnezeu, singurătatea devine un prieten. Singurătatea devine o sursă de înțelepciune într-un moment de liniște mult căutat, atunci când ne rupem de un haos și de o junglă socială foarte pronunțată. Noi spunem că nu vrem singurătate, dar pe de altă parte, vedeți, nici în fața aglomerației nu facem față. Nici în fața relațiilor toxice oamenii nu facem față. Nici în fața unor oameni mai dificili nu facem față. Și atunci, de ce ne plângem când suntem singuri? Pentru că singurătatea este dureroasă atunci când noi lăsăm practic această societate sau acești oameni toxici să calce în picioare sufletul nostru. Și atunci se creează răni. Și dacă se creează răni, în momentul când ei dispar, rămân rănile care dor. Și noi confundăm aceste dureri cu singurătate care doare. Dar de fapt nu este singurătatea cea care doare, ci rănile pe care le-au provocat tocmai acești oameni toxici care au trecut prin viața noastră, cărora, din păcate, noi le-am dat cheia de la ușa sufletului nostru. Amin și bucurie!